Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce gândește, ce simte și ce face în momentul de față persoana la care tu te gândești. Poți să te gândești la un prieten, la o fostă iubire, la o relație în care te afli. Iar apoi vreau să văd ce gândește față de tine persoana asta, ce simte și ce face în momentul prezent. Da? Dacă te minte, dacă e sinceră, ce intenție are cu tine. Și apoi vreau să vedem și în viitorul apropiat care îi vor fi gândurile față de tine, sentimentele și ce va face concret. Hai să vedem. O să te rog să te gândești, poate să fie oricine, șeful, șefa, cineva din familie, un prieten, persoana iubită. Hai să vedem. Bun, persoana asta în momentul de față se află în niște probleme, da? Are niște probleme destul de mari, aș spune eu. Wow! Bun. Legătură cu tine. Aici persoana asta te va ajuta într-o situație. Ia să vedem. Te va ajuta să știi aici într-o situație, dar nu știu, simte că ai ceva cu el sau cu ea. Ia să vedem. Ok, bun. Văd că ai legătură cu o persoană foarte calculată, o persoană care știe foarte bine ce își dorește, are totul organizat foarte bine în viață, da? În general vorbind. Și văd aici o femeie care are legătură cu actele sau cineva care se ocupă cu zona aceasta. Are niște probleme în legătură cu un contract aici, în legătură cu un parteneriat în care se află, fie la muncă, fie în general în viața sa, da? Aici se vede clar. Sunt niște probleme aici. Bun, hai să vedem în momentul de față. Păi uite, în momentul de față persoana asta se simte puțin trădată, se simte puțin lăsată deoparte. Se află într-o întâlnire sau merge într-o ședință, într-o adunare de oameni, dar îl văd așa supărat, da? Supărat. Așteaptă un răspuns de la o instituție, de undeva de sus, din ce văd aici. Și uite că foarte greu ia o decizie persoana asta, în general vorbind. Uite, foarte greu ia decizii, foarte, foarte greu. Mai mult aici aș merge pe ideea că omul ăsta are nevoie de dovezi practice sau, mai bine spus, până nu pățește ceva, omul ăsta nu se mișcă de acolo. Deci foarte greu ia decizii. Este adevărat, este o persoană foarte calculată, ți-am spus, deci foarte... are totul foarte bine pus la punct. Da? Poate avea niște probleme acum cu o instituție, cu niște acte, cu ceva de genul acesta. Dacă persoana asta e bărbat, da? În momentul de față nu prea știe ce să facă. Este prins sau prinsă între două situații. Este teamă că dacă mai stă așa în povestea asta, va avea niște surprize mai puțin plăcute. Dacă va face ceva, este teamă la fel că va fi trădat. Adică nu prea știe cum să facă. În inima sa, uite, are și multe bucurii, are și multe surprize, fie de la o relație veche, fie de la un prieten. Văd aici că poate să fie o persoană fidelă în unele cazuri, dacă ai întrebat de dragoste. Dar pe de altă parte are niște probleme foarte mari aici, foarte, foarte mari. Fie sunt probleme cu rudele pentru unii, fie sunt probleme mari legate de instituții publice, legate de niște acte. Și uite, în momentul de față, persoana asta, uite, are legătură cu cineva care, nu știu, e o persoană așa cu care parcă ba se ceartă, ba se împacă, ba este chimie între ei, ba nu mai este deodată chimie. Sunt niște discuții aici care țin de gelozie pentru unii dintre voi. Da? Deci persoana în momentul de față este prinsă într-o poveste.
Poate are, știu eu, o femeie în jurul lui sau în jurul ei, este o persoană dulce, iubitoare, sensibilă, o persoană foarte energică, poate face sport, poate e mai norocoasă din fire. Dar uite aici care are o problemă foarte mare, are un scandal foarte mare. Da? Uite, în momentul de față e puțin agitat atunci când se gândește la tine. Nu știu, i-ai spus tu niște lucruri sau ați avut niște certuri, i-ai spus ceva pentru care omul ăsta a rămas puțin așa cu niște idei mai puțin plăcute în legătură cu tine, da? Acum te consideră ca fiind o persoană rea, da? Pe de altă parte este teamă să nu fie descoperit, pentru că sunt niște lucruri aici, da? Sunt niște lucruri care nu-mi plac, are un interes pe care îl domină aici. Pe de altă parte se simte foarte entuziasmat de această situație. Se simte entuziasmat de relație, doar că ori e o persoană foarte geloasă atunci când vine vorba de tine și dacă e așa, să știi că omul ăsta non-stop e cu ochii pe tine. Când ești online, când nu mai ești activ, e non-stop cu ochii pe tine atunci când vine vorba de drumurile pe care le faci, de ceea ce faci tu. Deci ori e invidios, invidioasă, ori mereu te spionează. Deci vrea să știe mereu tot ceea ce faci, uite. Are sentimente față de tine sau contezi în viața lui, în viața ei, că unii poate n-ați întrebat de dragoste. Dar în același timp, nu știu, sau dacă aveți discuții legate de gelozie, tu ești gelos, geloasă sau el este, lucrurile astea să știi că nu-i plac. Da? Nu-i plac. Și dacă vrei să știi, da, e nebunit după tine sau dacă ai întrebat de un prieten, da, omul ăsta te poartă în suflet, vrea mereu să știe că ești alături și din ce văd eu aici cu cărțile astea, să știi că e în stare de multe chestii ca să te țină acolo, fie la muncă, fie să nu renunțe la relație, adică are nevoie de tine, mai mult din punct de vedere emoțional, adică ori îi dai sfaturi, ori susții persoana asta mult din punct de vedere energetic, pentru că, uite, vrea un nou început cu tine, da? În legătură cu tine, uite, îți poate face o invitație să vă vedeți undeva, să faceți un drum împreună. Uite, văd aici o frumoasă legătură cu actele sau o legătură cu justiția, cu ceva legat de o clarificare. Te va ajuta cu ceva omul ăsta. Da? Este o situație în privința căreia voi ați avut foarte multe discuții. Deci ori semnezi contract aici, ori se clarifică povestea, sau cel puțin asta face în legătură cu tine. Dar, repet, are niște probleme foarte mari în plan personal și pentru unii chiar mai văd pe cineva aici. Dacă știți că nu este, eu vă spun că este. Da. Hai să vedem ce va face în legătură cu tine, ce va gândi. Păi uite, aici văd o întâlnire frumoasă între voi, o întâlnire plăcută și uite, văd aici că, nu știu, pentru unii poate să fie vorba chiar de un copil sau pentru unii poate să fie vorba despre un nou început, da, din punct de vedere financiar. Văd o bucurie mare, văd o atracție extrem de mare și uite, abia așteaptă să vă întâlniți, să comunicați, abia așteaptă să-ți îndeplinești această dorință, fie că e vorba despre o călătorie, fie că este vorba despre ceva legat de internet, de o mutare, de o schimbare foarte mare. Dar aici, uite, văd o întâlnire, da, care va ajuta foarte mult omul ăsta. Deci el abia așteaptă să vă vedeți, pentru că simte că relația voastră va dura foarte mult timp, da? Va dura foarte mult timp. Dar cumva ca două persoane independente. Aici nu văd neapărat semnări de acte sau chestii de genul acesta. Îți va spune un adevăr aici, uite, și te va ajuta enorm de mult în legătură cu o problemă. Hai să vedem puțin cum e pentru tine povestea asta, că pentru el sau pentru ea văd că e ok, da? Adică văd gânduri bune. În momentul de față sunt niște probleme aici, da? Vreau să vă mai întâi aici, da? Despre ce e vorba, că sunt niște probleme. Ia să vedem despre ce este vorba. Ce sunt cu minciunile astea, ce sunt cu chestiile astea aici? Sunt niște probleme, da? Sunt niște probleme legate de o distanță într-o relație, de o instituție,
de niște secrete, de niște informații pe care le aflați sau pe care le află. Mai vreau una. Na, uite, e ceva legat de o veste. Deci, da, o veste personală. Da? O veste de la drum sau ceva legat de un lucru important din viața lui sau din viața ei. Hai să vedem aici despre ce e vorba. Da? Cu scandalul ăsta, că aici e într-un scandal omul ăsta acum. Uite, e un scandal pentru că trebuie să aleagă ceva. Ori are legătură cu o persoană indecisă, ori această poveste, această agitație, tocmai ține că ți-am mai spus că ia foarte greu decizii omul ăsta și acum se află la o răscruce de drumuri, adică fie că vrea, fie că nu vrea, trebuie să aleagă ceva, dacă nu, o să aleagă viața pentru el. Uite, a ieșit lângă casă, deci pot fi niște probleme în casă aici. Da? Ia să vedem ce e aici. Da. Are o persoană fidelă, uite, cineva care este în casă. Poate să fie un copil, poate să fie persoana iubită. Ia să vedem. Cum e pentru tine povestea asta acum? Pentru tine e ok, deci omul ăsta are foarte mare încredere în tine. Și uite, vrea să facă drum către tine, parcă vrea să se așeze undeva stabil alături de tine. Hai să vedem aici care-i treaba, cum e pentru tine, că pentru el e ok sau pentru ea. Să vedem copilul despre ce vrea să spună. Despre o nouă etapă. Da? Despre o nouă etapă. Uite, e vorba de o transformare foarte mare. Da? Cartea asta poate să însemne din nou aducerea pe lumea unui copil, un proiect, o călătorie îndepărtată, în acest context mă refer. Da? Și uite, e vorba și de o transformare. Hai să vedem cum e pentru tine situația asta. Wow! Persoana asta să știi că vine la tine și îți spune aici ceva. Dar atenție la niște vorbe, uite, pe care ți le spune cu șarpele aici, legate, uite, ori de o călătorie, ori legate de o schimbare mare. Ia să vedem noi, încă o carte, cum e pentru tine? Păi uite, pe tine, nu știu, parcă îți dă mai multă încredere toată povestea asta, deci ceea ce îți propune el. Vrea să te ajute cu ceva, să-ți fie alături. Da? Dar oricum ar fi, îți va spune niște lucruri care te vor mira. Da? Uite, e ceva legat de familie, ceva legat de stabilitatea dintre voi. Da, tot îmi apar chestii, da? Dar uite, vezi că persoana asta, repet, trece prin niște transformări în care suferă enorm, enorm de mult, enorm de mult. Bun, hai să vedem acum și un sfat din partea îngerilor în legătură cu tine. Da, aici se spune, nu știu acum, poate e pentru tine mesajul, pentru celălalt. Păstrează-ți mintea deschisă. Tu, sufletul tău pereche poate să fie diferit de tiparul tău normal, de așteptările tale. Și aici trebuie să te deschizi puțin la minte. Pentru că, uite, văd aici totuși decepție. Și anume că cineva poartă o mască falsă. Cum? Să mai vedem o carte. Poate afli vreun secret și afli ceva ce nu-ți place și acum dacă poți să treci peste bine, dacă nu... Uite, e momentul să vă deconectați puțin de ce spune lumea sau de lume în general vorbind, pentru că eu aici văd o dragoste adevărată și văd că foarte curând se ia o decizie, da? Pentru că, uite, acesta este sufletul tău pereche. Da? Bun, hai să vedem și un sfat din partea, wow, din partea arhanghelilor. Vindecare, miracol. Deci ca prin miracol aici ceva se vindecă între voi. Ori relația voastră se vindecă, ori se rezolvă o problemă. Ca prin miracol, repet.
Uite, și primești veste foarte curând. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, te aștept cu drag să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și te aștept cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Iar dacă vrei să mulțumești pentru informații, tot ce trebuie să faci este să distribui videoclipul sau să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.